Ok, deci astăzi facem slime. Vom avea nevoie de borax. Asta e glicerina boraxată. Eu am luat o sticluță așa. Spumă de raz. Și lipici lichid. Ok, haideți să facem. Scot lipiciu. Și am uitat să vă zic un bol și o lingură. Eu n-am adus lingură, stai să mă duc să o iau. Am zis ca să nu stric tacămurile, să iau ceva de unică folosință. Eu am găsit un cuțit, dar cred că merge așa să amestec acest bol. Vă recomand prima dată să nu încercați după mine, că poate nu-mi iese. Și vă recomand să nu folosiți de-astea bune, adică castroane de-astea din sticlă sau tot așa, pentru că puteți să le stricați cu lipiciu. Bun. Ok, haideți să ne apucăm să punem lipiciu. Oh my god, am emoții. Am aici chestia asta, dar o desfac. Și punem în vas. Oh my god, 3, 2, 1. Curge! Nu! Mi-e frică! Oh my god! Deci cred că voi face, gata. Cred că voi face o cantitate mare de slime. Unde facem boraxul. Am căutat super mega mult lipici lichid, dar am găsit. Punem borax. Nu multă. Să fie cam așa. Cam atâta. Uitați. Mama mia, mi-e frică rău. Și spuma de raz. Cred că este de ajuns. Ok, hai să amestecăm toată chestia asta. Să văd dacă ne iese, mi-e frică. Deci, Doamne ferește când se simte. Scrieți în comentarii dacă voi ați mai făcut slime așa. Uitați-vă puțin cum a ieșit. E mai fluffy, așa, mai... Wow, cât de mult a ieșit! Oh, uitați-vă, dragii mei abonați! Nu, că... Vai, cred că să-i mai pun borax. Trebuie să mă spăl. Stați puțin, că mă duc puțin să mă spăl pe mâini. Nu pot să pun stop la cameră, că sunt efectiv murdar rău pe mâini. Mă duc acum, așteptați. Nu vă plictisiți. Imediat revin, mă duc la baie, imediat. Deci, dragi abonați, să testați rețeta că funcționează. Haideți că revin acum. Oh my god, deci... Uitați-vă! Mai punem, cred că lipici ar mai trebui. El e ca și cum substanța chimică care face acest slime. Nu cred că ar fi existat slime fără lipici. Punem puțin. Dați like dacă mai vreți tutoriale de acestea, clipuri cu tutoriale cum se fac lucruri și mai punem puțin. Are o culoare albă. Wow! Mama mia, uitați-vă! E fluffy, vai! Nu se aude absolut deloc. Dar este bine că e fluffy și se întinde. Și nu este fake, chiar este adevărat. Îi mulțumesc și prieteniei mele Eva că m-a ajutat la această rețetă de slime, pentru că și ea mi-a spus această rețetă. Mama mia. Nu e activat deloc slime-ul. Bine, e super activat. Uitați-vă puțin. Se aude? Scrieți în comentarii. Wow. Uitați-vă cum e și slime-ul. Uitați-vă puțin. Deci este super mega fain. Ar merge și mai bine dacă i-aș pune un colorant. Uitați-vă puțin cum arată caserola. Ca o caserolă, eu n-am luat farfurie. Da.
Bine, pasta se ia super ușor, adică a rămas doar spuma de ras. Ok. Wow, uite-te puțin cât de fain a ieșit și nu sunt mult dar pe mâini. Vai, e atât de fluffy, vai, deci este super moale și se întinde super mult. Uitați-vă puțin cum a ieșit. Ok, cred că o să-l mai activez puțin. Am pus în acest slime, am pus o butelie întreagă de lipici. Să mai facem. Vreți să mai facem încă un slime, adică să-l mai lungim slime-ul acesta. Îl pus cu tare. Doamne, da. Oh my god, deci cred că boraxul îl face așa. Boraxul, nu știu cum să zic. Nu știu ce efect are, dar e bun. Ok, să mai amestecăm compoziția de aici. Bă, dar arată super mega Uitați-vă cât de fluffy e! Deci, nu necesită mult timp, eu o filmez. Deci am mai băgat puțină spumă de ras și cam așa a ieșit. Ștefan, dar te-ai apucat să faci asta? Sunt exact ca lui Vica? Da. Hai Haideți să mergem să îi adăugăm un colorant alimentar. Oare cum credeți voi că va ieși? Au, stai. În fine, nu știu ce voiam să zic în sensul ăla cu filmez. Bă, na. Stați. Am picat tableta. Cam așa arată. Slime-ul e destul de lipicios, da, știu. Dar dacă vă jucați mult cu el, sincer să fiu, devine fluffy. Super mega fluffy. El în general este fluffy. Acum depinde de voi să scrieți în comentarii ce culoare credeți că i s-ar potrivi. Eu cred că i-aș pune așa, nu știu, negru nu, că e prea pengin. Cred că verde, dar nu cred că mai am nuanță de verde. Stați. Ok. Ok, am pus super mega puțin că nu mai aveam. Da, nu mai am. Prea mult pentru a colora tot acest slime. E super mega puțin. Da, are puțin așa culoare. Aici. Dacă observați, încerc așa cât de puțin să-i mai adaug resturile din ăsta. Ok, nu prea. Mai am de la verde. Dar a ieșit așa o culoare verzulie. Oh, ce-ar fi să-l fac albastru? Scrieți în comentarii dacă vreți albastru. Eu da, o să-l fac albastru, cred. Stai. Gata, i-am pus colorant alimentar albastru. Și el mai e puțin, știu. Bă, este super mișto. Da, cam așa a ieșit. Cred că o să-i mai adaug multă spumă de ras. Că nu-i mișto deloc cum a ieșit, pentru că are o culoare super nașpa. Să mai adăugăm repede spumă de ras. Ștefan, hai să mănânci și nu-mi da prin casă tot felul. Cam așa arată. Vrei pinișorama? Te aude, tata. Oh my god. Tu filmezi când eu vorbesc, nu? Hai, oprește, nu? Efectiv nu se mai întinde atât de mult. Îți ia telefonul, ți-l ia, Deci, ți-l ia. Păi nu e. deci da, puteți să faceți rețeta mea. De fapt, rețeta prietenei mele. Este una foarte bună și mișto. Acum, dacă
E ca și cum glicerina boraxată este un fel de activator pentru acest slime. Îl face să se întindă super mult. I-am mai adăugat o glicerină. Că nu, mai devreme am spus că nu se întinde prea mult. Acum i-am pus glicerină și uitați-vă cum se întinde. Da. E destul de mișto, mie îmi place, da. Și decât să mai dați bani 30-40 de lei pe un slime, mai bine îl faci de acasă, un lipici care costă 4 lei maxim, o glicerină boraxată 9 lei și spuma de ras 7 lei, dau un exemplu. Și nu face 30, adică e mai ok să ți-l faci acasă cu bani mai puțin și efectiv să-ți faci cât vrei, Poți să-ți faci o bilă, atâta. Poți să-ți faci cât un ceas, cât vrei. Eu momentan am făcut super puțin, că credeam că nu îmi va ieși această rețetă, dar stați că mi s-a întunecat. Uitați-vă cât de bine mi-a ieșit această rețetă de slime. Dacă vă place, dați like și să vă dau abonare din partea voastră. Și da, eu l-am făcut pe bune, să n-aud în comentarii că vai ce fake e. Trebuie să aveți răbdare, el e lipicios, uitați, și acum e lipicios. Este lipicios, într-adevăr, dar dacă îl ții mult în mână, trebuie să te joci rău. Când aveți grijă, când este cu glicerină boraxată, când îi puneți slime-ului glicerină boraxată, cel puțin aceste rețete, ea va aluneca slime-ul, efectiv va aluneca și aveți grijă să nu pice pe jos. Da, cam așa a fost rețeta, s-a făcut mai albăstrui, după cum puteți vedea, din cauza, cred că, al colorantului albastru. Acela verde v-am spus că nu prea mai avea, deși voiam să fie verde, dar nu s-a putut. Poate data viitoare facem un slime mai mare de acesta. Chiar dacă eu aveam și pasta de dinți albastră, era mai bine. Știți că și pasta de dinți sunt unele slime-uri făcute din pasta de dinți, dar pasta de dinți îi dă și culoare și activator. Și da, mie îmi place, e făcut de mine. O recomand pe rețeta asta. Și se aude. Da. Hai. Bun, cam așa a ieșit. Dacă mai vreți și alte tutoriale, să văd un like, să strângem la acest clip cel puțin 10.000 de like-uri. Și venim și cu alte tutoriale. Nu de slime, poate de alte lucruri, solnițe. În fine. Da, cam așa a ieșit. Pa! Slime!